Vreau să constat și că în ultima perioadă s-a întâmplat la nivelul județului Călăraș un aspect care pune sub semnul întrebării unele declarații de sprijin reciproc care au fost formulate cu ocazia Consiliului de Coordonare Județean de către reprezentantul PSD-ului, domnul secretar executiv Virgil Diaconu. Atunci a avut un cuvânt de sprijin reciproc, dar constatăm, eu unul, cu surprindere, că cei care atacă organizațiile Partidului Democrat Liberal sunt tocmai cei care ne-au promis și că nu ne vor ataca, sunt cei care au făcut apel la solidaritate. În condițiile acestea, și noi, ca partid, ca organizație județeană, urmează să reconsiderăm poziția noastră și să facem o delimitare foarte clară între stânga și dreapta și să sprijinim tot ceea ce înseamnă dreapta pe eșichierul politic, urmând, probabil, să ne luptăm cu electoral, bineînțeles, cu partea stângă a eșichierului politic. Semnalul nu l-am dat noi. Noi am crezut într-o declarație de sprijin reciproc. Semnalul l-au dat cei care, prin două lovituri, zic eu, sub centură, au afectat puțin organizația noastră de la Butești și Belciugate.